Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. De această dată vreau să văd ce mesaje are tarotul pentru tine, pentru casă, în curând în viitor, ce nu știi pe neașteptate și ce o să te mire. Îți mulțumesc pentru că mă urmărești, îți mulțumesc pentru că mi ești alături. Dacă vrei și tu o citire pentru sufletelul tău, găsești oricând gratuit pe aplicația de tarot Cristina Zurba, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. Ok, a început citirea. La baza pachetului avem 4 de spade, 2 de cupe și împăratul. Deci o hotărâre aici care s-a luat în legătură cu o relație. Dar ce văd aici este fie un parteneriat stabil, fie o relație în care fiecare respectă anumite reguli. Văd aici foarte multă liniște. De asemenea, în unele cazuri, fie înseamnă o pauză în relație, fie pentru alții este vorba despre liniștea, da, care s-a așternut în relație în urma unor hotărâri. Este foarte clar aici că partea masculină are un rol foarte important. Poate ești într-o perioadă în care vrei să te odihnești, vrei să te refaci. În continuare, pentru tine, avem pajul de monede și 5 de bâte. Încerci să studiezi aici o problemă și încerci să găsești o soluție. Este o persoană care ți este alături, care te susține, fie prin vorbe, fie te susține prin anumite fapte. Ce mai văd aici este că ești într-o perioadă de studiu, de analiză. Hai să vedem ce spune și tarotul. Avem așa 3 de cupe, 8 de spade. Este un blocaj aici care este de ceva timp, dar aici e clar că văd niște oameni care se sfătuiesc tocmai pentru a reuși să iasă din această situație. Pentru unii văd că parcă ați avea concurență, fie în relația de cuplu, fie din punct de vedere profesional. Sunt mici probleme aici care se rezolvă foarte curând. Uite, ai primit niște vești puțin ciudate. Pentru casa ta avem 8 de spade, deci este un moment aici în care poate blocajul ăsta poate să țină de o persoană din casa ta sau poate avea legătură cu faptul că există un oarecare blocaj din punct de vedere personal. Da? Poate se discută aici despre acte, despre o deblocare, dar văd clar că poate prin cineva din casa ta, din familia ta, reușește aici să ieși din această situație ciudată. Da? Cineva care s-a ridicat și a plecat. Mai vreau o carte. Avem un 5 de bâte din nou și cu lumea. Deci e cineva aici care se luptă pentru tine undeva la drum lung. Sau poate să însemne și faptul că te-ai eliberat de o karmă de familie sau te afli într-un proces de eliberare din acest punct de vedere. Pentru unii este vorba despre o mutare, despre o relocare. În curând, 7 de spade, în curând aici văd o persoană foarte diplomată. Da? Poate să fie și o legătură pe care o ai cu o persoană inteligentă sau poate să însemne și o veste referitoare la o persoană care se simte mințită, trădată, poate lăsată deoparte. Avem cavalerul de monede, regina de monede, deci parcă este o persoană aici
care îți dă o veste fie legată de sănătatea cuiva, fie legată de zona financiară. Pentru unii văd și o legătură cu zodii de pământ, Taur, Fecioară, Capricorn. Poate are legătură și cu o problemă, așa cum am spus, fie financiară, fie de sănătate a cuiva din jur. Judecata. Deci poate tu aici aștepți o veste de mult timp și uite, poate să vină vestea aceasta. Poate pentru unii este vorba și despre o decizie de la nivel mare. Dar uite, totuși sunt vești bune. Deci poate o femeie dezamăgită, supărată, poate să fie o colegă de la muncă sau o problemă, da, pe care eu am văzut-o mai devreme, se poate rezolva în curând. Și prin femeia asta, uite, avem și un rege de monede, deci poate e vorba de un cuplu din jurul tău care îți dă o veste bună, o veste eliberatoare. În viitor avem regele de cupe, o legătură aici cu o zodie de apă, rac, scorpion sau pești, dar tot în viitor văd eu aici și o conexiune foarte profundă cu o persoană dragă inimii tale. Regele de cupe, să știi că poate să însemne și o relație de suflet. Poate este vorba despre niște sfaturi bune pe care le primești de la cineva din familia ta. Pentru unii poate este vorba despre o persoană mai sensibilă din fire. Poate să fie cineva care are o experiență foarte mare de viață. În viitor. 2 de monede. Deci, în viitor văd aici o persoană care va încerca să te liniștească sau care va încerca să găsească o soluție. Poate chiar persoana aceasta vine către tine foarte curând. Pajul de bâte. Deci este clar aici că ție persoana aceasta ți aduce liniștea, îți dă niște sfaturi bune. Pentru unii puteți să primiți o veste importantă de la drum, fie dintr-un loc care este lângă o apă, fie țara respectivă este înconjurată de apă, ceva de genul ăsta. Vestea asta te va pune foarte mult pe gânduri. Poate ai legătură aici cu cineva care vorbește puțin. Persoana aceasta este mai interiorizată din fire, dar îți dă niște vești foarte bune care ție personal îți aduc liniștea. Ce nu știi tu? 4 de monede. Deci este o persoană aici care e foarte concentrată pe bani. De asemenea, văd o persoană puțin zgârcită sau cineva căruia îi place foarte mult să dețină controlul asupra lucrurilor. Da? Mai vreau o carte. Este o persoană aici puțin supărată, pusă pe gânduri și cavalerul de cupe avem. Deci poate tu nu știi despre cineva, poate partenerul tău care se gândește cum anume să dețină controlul asupra ta sau cum anume să te aibă alături. Uite, e cineva care se gândește aici foarte mult la ideea de relație, de stabilitate, la ideea de căsnicie. Însă persoana aceasta, da, adică ține la tine, dar în același timp își dorește foarte mult controlul asupra lucrurilor. Șase de spade, deci cineva aici care vrea să facă un drum către tine sau încearcă pe cât posibil să rezolve ceva legat de o mutare. Nouă de spade. Deci este o persoană aici foarte stresată, da? Se gândește foarte mult la tine, la drumul tău, se gândește să vină către tine. Face tot felul de gesturi. Uite, 6 de cupe. O legătură cu un suflet pereche. Deci omul ăsta face orice aici pentru a fi lângă tine. Își face foarte multe griji, își face foarte multe iluzii. Poate să fie și o persoană puțin posesivă pentru unii.
Hai să vedem despre ce este vorba, ce spune și tarotul meu. Ce nu știi tu. Este o veste despre un final definitiv cu realizarea dorințelor. Și petrecere, amiciție. Poate tu nu știi că cineva din jurul tău a rezolvat ceva anume, este foarte bucuros sau bucuroasă, vrea să te invite undeva să petreceți sau chiar poate să fie vorba aici despre o veste importantă legată de o casă sau legată de o instituție, de o sumă de bani, dar este o decizie foarte, foarte mare. Uite, e un bărbat matur, cu surpriză, casă, cununie, relație. Deci e cineva aici care vrea să-ți facă o surpriză în acest sens. Pe neașteptate, 10 de cupe, pe neașteptate apare o bucurie foarte mare aici pentru tine. Poate să fie o întâlnire cu membrii familiei, poate să fie vorba despre un ideal pe care tu îl ai și care acum, în sfârșit, se îndeplinește. Hai să vedem despre ce este vorba. 7 de spade, 7 de bâte. Bun, deci pe neașteptate, uite, această supărare despre care vorbeam eu, această trădare se rezolvă. Este o persoană poate din casa și din familia ta care ia atitudine, da? Privind această situație care nu-i place, nu-i convine. Este o hotărâre dreaptă. Parcă este o persoană care vrea să plece de undeva. Pe neașteptate, uite, a ieșit faetonul și cu 3 de spade. Deci o persoană care, așa cum am zis, este rănită în suflet și care ia atitudine, care face un gest nebunesc. Pentru unii poate să însemne și o mutare. Uite, din nou 4 de monede, 7 de monede, 6 de monede. Poate are legătură aici cu așteptare privind banii. Pe neașteptate avem proces și judecată cu ceartă și cu boală. Deci pe neașteptate eu cred aici că se ia o decizie undeva într-un grup de oameni din care faci parte. Poate e vorba de familia ta, poate e un cerc de prieteni, colegii de la muncă de asemenea. Este o persoană care, uite, vrea să te revadă, vrea să vină către tine. Este, uite, poate să fie vorba despre o femeie în vârstă sau o femeie matură din casa ta. Sau cineva care vrea să-ți vină în casă. Poate persoana asta are o problemă, da, la drum. Ce o să te mire? Judecata. Aici o să te mire o hotărâre de la nivel mare. Poate este o știre, poate este o lege care se dă o decizie puternică. Dar aici poate o să te surprindă și revenirea cuiva în viața ta. Persoana asta revine în viața ta sau vrea să se revadă cu tine, dar poate are o problemă. Să vedem, judecata. Ce o să te mire? Păi avem 8-ul de cupe și regele de cupe. Din nou a apărut regele ăsta de cupe. Deci, surpriza poate avea legătură cu cineva care renunță, care dă la spate ceva în care a investit mult. Persoana aceasta poate să amâne ceva sau poate chiar apare o veste care e bună și care presupune că regele ăsta de cupe, nu știu, lasă ceva în urmă. Mai înseamnă că te poți revedea cu un bărbat care fie a trecut recent printr-o despărțire, fie persoana aceasta a lăsat ceva în urmă, ceva în care a investit mult. Un proiect, o relație, o casă, ceva. Ce o să te mire, da? Temperanța.
Și în urma acestei hotărâri, uite, apare liniștea, apare vindecarea, apare încrederea, apar banii. Pentru alții, așa cum am zis, poate este o hotărâre la nivel mare care se ia la muncă sau în general în lume și care ție personal îți aduce mai multă împlinire. Mai vreau o carte. Avem așa, persoană vicleană, prieten sincer și intrigi între femei. Poate acest rege de cupe vine și liniștește apele, vine și calmează spiritele. Este un prieten sincer, văd aici, dar și o persoană foarte inteligentă. Ce o să te mire? Deci tu aici ai o întâlnire cu omul ăsta și îți dă niște vești. Persoana aceasta, uite, te respectă, te laudă, te onorează, dar în același timp, așa cum am zis, toată situația aceasta poate fi într-un moment puțin conflictual. Uite, avem drum lung, bani puțin și supărare. Deci cineva de la drum lung. Sau o persoană care călătorește mult. Oracolul zice așa, că relațiile tale sunt testate, încrederea este cheia către succes. Deci aici trebuie să dați dovadă de încredere reciprocă. Și oracolul mai spune că este sfârșitul unui ciclu, sfârșitul unei etape. Este o etapă oficială, este o etapă importantă. Poate este o hotărâre la nivel înalt, așa cum am zis. O problemă personală își găsește rezolvarea, mai spune oracolul. O lună plină în rac. Deci, așa cum am zis, poate aceste tensiuni care țin de viața privată, în sfârșit se rezolvă. Oracolul zice totuși să faci și tu prima mișcare, adică să acționezi și tu cumva. Să vedem ce spune. Avem așa, o relație deschisă, da? O relație în care există libertate, fiecare se uită în direcția sa. Avem muncă, succes. Un rege de gheață, un șef, un antreprenor, un copil, inocență și libertate. Uite, surpriza aici are legătură cu un bărbat important din viața ta care reușește să se elibereze și se simte ca un copil, se simte foarte bine în pielea sa. Pentru alții, bineînțeles, este vorba despre poate o nouă persoană care apare. E cineva aici care se gândește la tine. Mai vreau o carte. O femeie matură, o femeie din înalta societate. Avem o regină a întâlnirilor. Eu cred că este vorba despre un succes foarte mare pentru tine, dar care vine la pachet și cu sacrificiul unei persoane. Uite, este o întâlnire aici în cadrul căreia vei avea niște discuții destul de importante. Pentru unii poate este o întâlnire online, da? Dar totuși văd aici că e și cu pasiune. E și cu pasiune. Să vedem și oracolul meu ce spune. Avem în momentul prezent o veste bună, cineva dorește să te revadă,
luna iunie, cifra 6, deci e vorba de împăcare, poate e vorba și de familie, zodia Gemeni, zodia Rac, non-culoarea alb, cu mesajul lumină, deci o persoană care vrea să te revadă, să-ți dea o veste bună, este o veste care îți luminează viața, iar ultimul mesaj este tranziție, schimbare, zodia Scorpion. E clar aici că tu te vei revedea cu o persoană care îți va da o veste privind o schimbare. Este o schimbare importantă. Mai avem așa, un bărbat tânăr, luna martie, cifra 3, zodia Pești, zodia Berbec, chakra 4, iubire, căsătorie, familie, zodia Rac, luna aprilie, cifra 4, zodia Taur, zodia Berbec, te dorește cineva, zodia Pești, vis sensibil, iar ultima carte este februarie, cifra 2, bucurie de departe. Din nou zodia Pești, dar și zodia Vărsător. E clar aici că tu vei primi o veste foarte bună, o veste care pur și simplu îți luminează viața. Dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu vă mulțumesc pentru prezență, vă îmbrățișez cu drag. Sper din suflet să fie de folos informațiile și să ne revedem cu bine și data viitoare. Eu vă doresc să aveți parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.